tati. Hai, tati. Hai, Iuri, hai. Bravo, tati. Hai. Hai, tati. Hai, tata, hai. Hai, că acolo e păr, hai. Hai, lasă acolo, hai. Hai, tata. Hai, tata, hai. Gata, gata. Gabi, miroase. Ele é aqui, dacă nu te-a fugit. Pisicul lui tata pisică. Da, tata, nu e pisica lui tata pisică, lui tata pisică. Tata pisică, bravo. Bravo, tata, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Frumos, mami.